este vreo inimă nepregătită, ne rugăm ca Dumnezeu să o pregătească, ca nimeni să nu fie lipsit de Cuvântul lui Dumnezeu, ci toți avem beneficiul acesta, pentru că acest Cuvânt al lui Dumnezeu nu este lipsit de putere, ci Cuvântul lui Dumnezeu este plin de putere. El este viu și lucrător. Și despre el ne vorbea Apostolul Pavel și el spunea: mie nu mi-este rușine de Cuvântul acesta, de Evanghelia lui Hristos, pentru că El este puterea lui Dumnezeu. A schimbat viața Lui, a schimbat viața noastră și poate mai sunt aici oameni, bărbați și femei, tineri și tinere, a căror viață trebuie să fie schimbată. Și singurul care poate să ne schimbe viața, destinul nostru, trăirea noastră pe pământul acesta, este Dumnezeu. Slavă. Vreau să mulțumesc fraților pentru invitația care mi-a fost făcută de a sluji aici în biserica dumneavoastră, probabil până la anunțul pe care frații l-au făcut, nici n-am știut de existența mea, nici eu de a dumneavoastră, deși auzisem de biserica de aici, în locul acesta. Însă Dumnezeu a rânduit aceste clipe să ne și cunoaște. Slavă Domnului. Și dincolo de numele nostru nici nu contează, până la urmă contează numele Domnului Iisus. Și El să fie înălțat și binecuvântat. E foarte greu să predici în anumite biserici prin care au trecut slujitori de elită. Și cred că pe aici, pe la dumneavoastră, au trecut tot felul de slujitori. Știu că duminica trecută, fratele Dorinianu, deci a fost aici și a predicat Cuvântul lui Dumnezeu. Și este foarte greu după ce frații au fost învățați cu o rană deosebită și la un moment dat să poată să spună: paharul meu este plin, dă peste el. Să vină cineva și să mai spună ceva despre Iisus. Însă vreau să vă spun că, deși paharul poate este plin, dă peste el, cuvintele pe care mi le transmite Domnul întotdeauna au luat inima noastră. Și El știe cum să pregătească și terenul inimii și cuvântul, în așa fel încât interesul nostru să fie captat de prezența lui Iisus. Un om înțelept, recunoscut de toți ceilalți oameni ca un om înțelept, și-a făcut și eu dușmanii lui. Și într-o zi, pe când era împreună cu dușmanii aceștia, au venit la el cu un pahar plin cu apă și a spus: dacă tu ești om înțelept și poți să rezolvi toate problemele și ai soluție pentru toate lucrurile, am vrea să pui ceva în paharul acesta fără să se verse nimic. Gândind omenește la lucrul acesta, nu este posibil. Este posibil să mai pui ceva într-un pahar care este ras, plin, să mai pui ceva fără să se risipească, cadă măcar o picătură de mâneam, nu este posibil. Însă omul acesta a avut o idee și, uitându-se în jurul lui, a văzut o frunză uscată. A luat-o de pe pământ, a pus-o deasupra paharului, frunza a început să putească și din pahar n-a curs nimic. Dumnezeu este Cel ce are înțelepciunea ca să vorbească fiecăruia dintre noi. Și uneori ne vorbește în taină. Sunt mulți care nu înțeleg. Și vine predicatorul și predică și oamenii se uită la el. Ce vrei să spună omul ăsta? Că pentru noi nu are niciun înțeles. Dar pentru cei pentru care vorbește Domnul, în inima lor se întâmplă miracol. Omul respectiv începe să plângă, să se căiască. Și are momentul acela de revelație în care vede bunătatea lui Dumnezeu. Slavă lui. Și El se întoarce la Domnul din toată inima. Pentru că Domnul nu dorește moartea nimănui pe pământul acesta. Chiar și a femeii care le vedeți dumneavoastră pe marginea drumului pe timp de seară, nici pentru ele Dumnezeu nu dorește moartea. Nici pentru bețivul căzut în șanț, pe care nu-l bagă nimeni în seamă.
nici pentru cel mai amărât, care trăiește într-o cocioabă, într-o casă dărăpânată, spartă peste tot, fără geamuri și fără ușe. Domnul pe toți îi iubește și pentru toți s-a pregătit un loc sus în cer. Și aici noi ne pregătim ca să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu. Slavă lui Dumnezeu! În această dimineață, Domnul mi-a pus pe inimă să citesc acest pasaj biblic din Evanghelia după Luca, capitolul 9, unde cuvântul central pentru noi și care trebuie să rămână central întotdeauna este Domnul Iisus, este Iisus. Noi mai obișnuim câteodată să spunem când prezentăm pe cineva, frați pe care iubim, fie predicator, fie cântăreț, că în mijlocul nostru sunt frații cu tare sau fratele cu tare. Însă vreau să vă spun că locul din mijloc nu-l poate ocupa nimeni. Este locul lui Iisus. Slavă! Pentru că și cuvântul lui Dumnezeu ne spune că dacă doi sau trei se vor aduna în numele Lui, El va fi în mijlocul lor. Gloria, va fi prezent acolo și noi nu putem să-L înlocuim pe Domnul. Locul Lui întotdeauna este în mijloc. Și orice predică și orice cântare, orice profeție, orice vedenie, orice descoperire, trebuie să-L aibă pe Domnul Iisus Hristos în contextul ei. Amin. Când oamenii nu mai folosesc cuvântul Iisus, înseamnă că s-au îndepărtat. Și stăteam de vorbă cu un frate zilele trecute și spune, am ascultat un învățător așa de frumos a vorbit despre Satan. Și zic, măi frate, e un lucru, e un baita omul ăsta, dacă a vorbit frumos despre Satan, nu e un lucru bun. Despre Satan nu poți să vorbești lucruri frumoase. El nu face lucruri frumoase. Întotdeauna El face numai lucruri rele. Doar despre Iisus poți vorbi lucruri frumoase. Doar despre El poți să predici lucruri frumoase. Pentru că El este cel mai frumos. Slavă Lui! Este în această dimineață despre El. Domnul Iisus a chemat la sine pe cei 12 ucenici. Nu este prima chemare pe care a făcut-o Domnul. Prima chemare pe care a făcut-o Domnul Iisus a fost aceea când a chemat oamenii aceștia ca să-L urmeze pe El. Această chemare pe care a făcut-o Domnul la momentul acesta pe care doctorul Luca ne-l prezintă este a doua chemare și această chemare este la slujire. Prima chemare pentru om este chemarea la mântuire. Și cuvântul lui Dumnezeu, pe care noi îl cunoaștem așa de bine, cuvântul de aur care spune că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Aceasta este chemarea la mântuire, o chemare care a fost făcută pentru toți oamenii. Și în această dimineață aș vrea să vorbesc un pic despre chemarea cea mai evidentă pe care ne prezintă Sfânta Scriptură, chemarea pe care Domnul Iisus a făcut-o pentru tine. Și ceilalți ucenici au avut chemările lor speciale. Dar chemarea pe care a avut-o Petru din partea Domnului Iisus Hristos a fost una specială, pentru că această chemare a venit special. N-a fost pentru Petru o zi a credinței și o zi fericită pentru el. Ci cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește despre întâlnirea lui Petru cu Domnul Iisus într-o zi a deslizării, într-o zi a eșecului. Ci cuvântul lui Dumnezeu ne spune că Petru era un bun pescar. Aceasta era meseria lui și împreună cu alți prieteni, cu alți tovarăși, el își pregătea mrejele și corabia și întotdeauna mersul mare era pentru el o destindere. Era un deliciu, era dorința lui să fie întotdeauna pe mare,
și totodată era sursa de existență pentru el și pentru casa lui. Cuvântul lui Dumnezeu îl prezintă pe Petru împreună cu tovarășii lui, cu corăbile, noaptea, pe timpul nopții, departe, în larg, pe mare și după obișnuința lui, după felul lui, cum a mai făcut-o și altă dată, a aruncat mrejele în toate părțile. Și noaptea aceea, spune cuvântul lui Dumnezeu, că n-au prins nici măcar un pește. Nici măcar un pește n-a intrat în mreaja lor. Și oamenii aceștia, deznădăjduiți, dis de dimineață, întorși către mal, au ancorat corăbile acolo și îl găsim pe Petru stând pe mal acolo, spălându-și mrejele. Știți când toate lucrurile merg bine în viața noastră, că nouă ne place să ne mândrim cu lucrurile pe care noi le facem? Înainte de noaptea aceasta, Petru întotdeauna se mândrea cu bogăția de pește pe care el a prins-o. Și întotdeauna arăta prietenilor, celor care nu aveau îndelenicirea aceasta, uite câți pești am prins. Și el îi număra pe fiecare parte, am prins atâția mari, atâția mici, de soiul acesta, atâția de soiul acesta, alt număr și întotdeauna îi plăcea să facă lucrul acesta. Apoi când mergea acasă, când se prezenta acasă, întotdeauna îi plăcea să arate că el, bărbatul, capul de familie, el deține monopolul, el poate să întrețină familia, că nu mai este nimeni ca el, nu? El poate să facă toate lucrurile. E bărbatul din familie care ia decizii, bărbatul din familie care întreține familia, el este capul, el poate să facă toate lucrurile. Și în această dimineață pe care ne-o prezintă Sfânta Scriptură, îl găsim pe Petru falimentar. Nu mai poate să spună nimic despre el. Nu mai era cel mai mare pescar. Un pescar care nu prinde pește nu e pescar, nu? Numai cel care prinde pește se poate numi pescar. Să meargă acasă și să meargă cu mâinile goale, să vadă familia, să vină copiii, să vină soția și să-l întrebe Petru, astăzi cât ai prins? Cât pești ai prins? Și el să ridice din nume și să spună astăzi? N-am gândit nicio mașină astăzi, nu? Slavă Domnului! Astăzi n-am putut să fac nimic, că nu am simțit bine. Asta n-am putut să realizez nimic, parcă toate mi-au fost împotriva. Vedeți dumneavoastră, atunci când noi ajungem la faliment și vedem imposibilitatea noastră de a rezolva lucrurile, doar atunci ne dăm seama că noi nu suntem atotputernici. Că nu stă la îndemâna noastră bogăția, că nu stă la îndemâna noastră să rezolvăm toate lucrurile, deși noi ne credem că suntem ceea ce suntem. Și Petru, pentru prima zi, pentru prima dată, el parcă nu-i vine să mai meargă acasă. Să gândește, o, dacă ar trece ziua asta, să nu mă întrebe nimeni de nimic. Sunt așa de amărât în inima mea și în viața. Nimeni să nu mă întrebe de casă, de așa. Atunci când suntem întristați, nu ne trebuie nimeni pe lângă. Când suntem în deznădejdea noastră, parcă și copiii ne deranjează. Da, păi să mai vină soția și să îți mai spună câte un cuvânt. Nu pot să mai rabs niciun cuvânt, parcă totul te supără, te deranjează. În deznădejdea lui Petru stătea acolo pe mal și la fiecare not pe care el o desfăcea și spălea fiecare not, fiecare om de mreajă, se gândea, el mi-a avut biruință, notile mi-a avut biruință și astăzi,
Nu sunt eu același bărbat plin de putere? Nu sunt eu același om care a rezolvat întotdeauna toate problemele? Nu sunt eu pentru viața aceea tare, care nu poate sfârâ mai nimeni, care nu poate distruge nimeni? Eu sunt pentru și acum ce-i cu mine? Iubiți frați și surori, când suntem în încercare și vine drept pe mine, singurul care poate să se apropie de noi și nu ne deranjează niciodată este Iisus. Înainte de a ajunge Domnul Iisus acolo unde era Petru și își trăia dezamăgirea vieții lui, Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că el era împreună cu noroadele, la un moment dat s-a retras în pustie și toți îl căutau. Toți umblau după el să știe unde el, îl pierduseră pe Iisus. Și Domnul Iisus a revenit, ei l-au întâlnit și Domnul Iisus spune: nu mă țineți, am altă lucrare de făcut și îmi place să cred că acolo în pustie stând de vorbă cu Tatăl din ceruri. Tatăl din ceruri i-a spus, este unul pe care îl cheamă Petru, el este acolo pe malul mării și așteaptă să fie ridicat din starea lui. Mulțimea era plină de bucurie, era împreună cu Domnul și Domnul îi spune, nu mă țineți, nu vreau să stau cu voi, drumul meu, călătoria mea este să duc oamenilor vestea bună. Că dacă aici pe pământ sunt încercări, aici sunt lacrimi și plământări. Există un loc al fericirii, unde lacrimile nu ne mai însoțesc. Unde cancerul nu mai este în trupul nostru. Unde suferințele și boalele rămân aici. Noi ajungem acolo o făptură nouă. În numele Domnului Iisus Hristos, slăviți să fie Domnul. Și Domnul Iisus pleacă, se apropie de Marea Tiberiadei și acolo din nou mulțimile vin și îl îmbulzesc pe Domnul Iisus. Și el le vorbește despre împărăția cerurilor și văzând că mulțimile sunt așa de multe în jurul lui, se urcă în corabie. Și corabia aceasta nu era alta decât corabia lui Petru. Acolo la țărm erau multe corăbii. Mulți și-au încurat pe corabie acolo. Dar pentru ziua aceea era rânduită pentru Petru, pentru nimeni altcineva. Și că pentru mântuire, fiecare dintre noi am avut o zi a întâlnirii cu Iisus. Slavă Domnului! Noi ne gândim că noi l-am căutat pe Domnul. Așa de buni am fost că am venit la biserică, la adunare. Și așa de buni am fost că am primit cuvântul lui Dumnezeu și am ridicat o mână sus. Că așa de buni am fost încât am hotărât să încheiem legământ cu Domnul în apa botezului și ca să-i arătăm noi cât de buni suntem și cât de mult îl iubim, am încheiat un legământ cu El. În toate lucrurile acestea, doar bunătatea lui Dumnezeu este cea care dă biruință și binecuvântare. Măriți să fie Domnul. Și Domnul Iisus s-a urcat în corabia lui Petru. Și împreună, la un moment dat, cu Petru, au plecat, au depărtat corabia la un loc mai larg și acolo Domnul Iisus, pentru prima dată, stă de vorbă cu Petru. Și spune, Petru, aruncă preașa. Unde, Doamne? Parcă preașa. Și Petru se uită la el și parcă ar fi vrut să spună ceva. Era omul care întotdeauna spunea câte ceva. Era omul care întotdeauna mai avea câte un comentariu, care mai punea câte o întrebare, dar de data aceasta nu mai spune nimic, doar înțelege glasul lui Iisus și spune, la cuvântul tău, aruncă preașa, fac ceea ce trebuie. Și pentru Petru, în ziua aceea, a venit biruința și binecuvântarea. Din nou, Petru a văzut că Dumnezeu este de partea lui. Dialogul pe care l-a avut Petru cu Domnul Iisus, după ce a văzut minunea aceasta, când i-a spus, pleacă de la mine. Nu sunt vremii, sunt un om păcătos, pleacă de la mine. N-a știut predica pe care a avut-o Domnul Iisus, în care a spus că doctorul
n-a venit pentru cel sănătos, ci a venit pentru cel bolnav, ca să stămătuiască și să vină. Gloria lui Dumnezeu! Și în ziua aceea Domnul Iisus îi face prima chemare lui Petru și spune: vino după mine. Începând de astăzi, tu nu mai ești pescar de pește, ci tu vei fi pescar de oameni. Măriți să fie Domnul! Tu vei fi acela care vei duce mai departe lucrarea mea și pe umerii căruia eu am să-mi zidesc biserica. Slăviți să fie Domnul! Amin! Chemarea pe care o face Domnul Iisus aici a ucenicilor este chemarea la slujire. Și toți aceia care vin la Domnul Iisus trebuie să-i slujească lui Dumnezeu. Nu trebuie să fie nimeni fără de a-i sluji lui Dumnezeu. Toți trebuie să-i slujim lui Dumnezeu. Pentru că toți avem câte ceva din partea lui Dumnezeu și noi trebuie să-i slujim lui Dumnezeu cu toată desfăimișirea.